ce faci tu aici? Ce faci tu aici? Tu stai? Asta e mâncarea mea. Nu. Iar l-am scăpat. Nu, cum eu am putut așa? De câte ori să fugă? Ce așa de plânge, dar eu i-am luat toată mâncarea. Amuș, vedem, și aici noi aveam în cutia asta. Ui. Iată să vedem ce avem. Ia, și-am câștigat noi Pet Simulator. Dar și animal mi-a căzut nou. Iar stai de acolo și plânge. Wow! Oho! Asta ne-a căzut. Și încă și aista. Ia, și frumos. Dar voi vreți ca aista